cum a trecut săptămâna ta, cum să încep, intrăm în perioada asta de sărbători, cu moralul. O săptămână, dar cred că la fel pentru toată lumea, impresia că toată lumea e bolnavă. Sau toată lumea aleargă, răbdi. Sau e bolnavă sau aleargă, da. O săptămână așa liniștită, pentru că am încercat să mă organizez un pic din timp, așa, din punct de vedere a alergatul pentru sărbători sau sfârșit de an, e liniștită. Da, așa, un pic cu dureri de cap, cu muși pe aici pe acolo. Da, și noi ne revenim. Așa că, oameni buni, astăzi vocile noastre o să fie un pic obosite. Noi am spus că de data asta să facem un episod așa dedicat oamenilor care poate în momentele astea, adică noi desori vorbim despre sărbători, dacă ceva moment magic, magie peste tot, jingle bells. Pe rețele de socializare mai ales, uneori poate e cam greu să petreci mult timp pentru că toată lumea împachetează cadouri, să faci cadouri, braduri, decorații. Da. Și nimeni nu spune cum târâi bradul și ăla. Să încep eu discuția. Că am cumpărat și noi bradul și, Doamne. I-am povestește cum e târâi bradul. Da, ne mers că am găsit aici chiar lângă parking și am putut să aduc mașina, dar anul trecut m-am trezit eu cu Lucian și săracul împinșe, dar nu forțănică. Că, mai zic, da, anul ăsta am mai avut și o pădrușcă lângă mine, așa că am reușit să-l încarc. Și i-am dat să-l descarc și să-l urci. Și noi ne-am gândit, hai să facem un episod în care să vorbim mai degrabă pentru oamenii în care perioada asta este una mai degrabă dificilă și mai ales noi, da, și cu experiența pe care o avem noi în domeniul nostru, vedem pe cât unele persoane poate să o ducă greu în timpul ăsta, poate să ne mai ducem aminte și momentele în care pentru noi a fost greu de sărbători și să împărtășim ceea ce, nu știu, poate ceea ce simțim și noi și să fim în empatie cu oamenii pentru care deloc nu este ușor perioada asta. Într-adevăr, sunt persoane care probabil, la sigur sunt în lume persoane care trăiesc dificil. Eu am câțiva pacienți în consultație care nu neapărat că împărtășesc, iată, un sentimentul ăsta de euforie, de fericire, de bucurie, pentru că sau cineva a pierdut pe cineva drag în jurul sărbătorilor, un an, doi în urmă și este dificil să trăiești în momentele astea fără să te gândești la ce ai pierdut. Sunt persoane care trec prin divorț, sunt persoane care se separă cu copii foarte dificil, cum sărbătorești cu familiile, cum faci față la chestia asta, mai ales dacă încă nu ai anunțat la toată lumea, îmi dau seama că sunt o grămadă de cupluri care trăiesc momente dificile, da. Cum organizăm sărbătorile, cine este responsabil, cine cară pe spatele lui toată presiunea, cine se ocupă de meniuri, de invitații, de decorații, de cadouri, de totul este... Da, eu în sensul ăsta zic că eu târâi bradul, da? Dar săracul Ian cu toate cadourile, cu toate... Da, hai să începem cu asta, iată, dat fiindcă tu ești curajoasă la noi și vrei să împărtășești, iată, la tine în cuplu. Cine este responsabil de a organiza Crăciunul? De acum, de câțiva ani, așa, Ian face un super meniu de Crăciun. Și cred că era și faza că Naia, fata mai mare, tare nu plăcea și găteam eu. Toate. Eu confirm. Da, și de asta așa, zice, hai tata, fă tu. Și eu n-am zis nu. Și profit de situația în care el o să ne gătească nouă o rață cu un sos de zmeură, un fel de cartofi, dar că trebuie să fac mai decât istorie la tema, că el le taie așa în formă de brăduț, în formă de tare migăloasă treaba și un fel de păstări. Și atât că am de câțiva ani și... Iată, deci lui Ian îi place
el primește plăcere făcând treaba asta. Eu numai ascultând-te vorbind, da, că și eu tot sunt capabilă să tai steluță din morcov, dar și mai ales cunoscându-te, îmi dau seama că tu n-ai nicio plăcere să faci chestia asta, să stai câteva ore în bucătărie și să stai cartofi în formă de brad sau să învârtești, cum mai face Ian, da, păstări cu jambon. Deci, tu nu neapărat că te vei investi foarte pasional în toată treaba asta. Foarte bine, Ian se ocupă de chestia asta. Eu ceea ce încerc să fac, asta e să-l încurajez? Să-l mulțumesc pentru... Ca să nu eu asta ca pe o chestie care așa trebuie să fie. Așa trebuie. Dar să spun, te apreciez foarte mult. Și asta ești recunoscătoare. Da, recunoscătoare și ca un sentiment de ca eu mă simt iubită de tine când tu faci chestia asta. Când tu pregătești meniul și cina de Crăciun pentru familia voastră. Da. Și iarăși cum să spun, nu a fost că eu vroiam să fie așa. Decât ținând cont că face bine, ești victima propriului succes, da? Exact. El e victima propriului succes. Și așa și cadourile. Eu dacă sincer câteodată așa culpabilizez sau câteodată ne rușine, zic, Doamne, eu să-l țin nu la curent cu ce se întâmplă, pentru că el știe ce benzi desenate, ce certificare, ce manga, ce cadouri. Și eu la un moment dat am impresia că am ridicat mâinile în sus și am zis că mă iertați, eu nu mai țin. Așa că eu încerc poate să fac altceva, dar mă stau și mă gândesc, dar și fac că eu am cumpărat Prado. Ok, am vrut să întreb, deci Ian pregătește meniu, el gătește, el a cumpărat cadourile, tu l-ai ajuns, l-am pachetat? Da. Ok, voilà. Asta, te-am salvat. E că n-am filmat anul ăsta când noi cu calendarele este de advent. Da, anul trecut, țin minte. Da, le-am filmat, dar anul ăsta că sunt 3 copii și 24 de cadouri pe mici cadouri, dar că l-am pachetat. Asta e justoca. În fiecare an, da, îți prezentă. Măcar ceva să fac și eu. Ok. Și presupun că ajuți la pregătitul, nu știu, mesii, presupun că ajuți la făcut curat în bucătărie. Eu sunt principalul asistent. Eu nu mă spune și eu fac asta. Ok. Tu ceva fac. Da, la voi cum? La noi este invers. Deci eu nu voi decide singură ce o să pregătim. La noi Crăciunul o să fie foarte, foarte intim anul ăsta. Nu avem invitați, o să fim doar noi, eu cu copilul meu și cu prietenul meu. Dar țin foarte mult și chestia asta cred că am de la mama să fac plăcere tuturor, da? Întreb că da tu și vrei să mănânci, da tu și vrei. Nu e o chestie care o să decid eu singură și o să decid pentru toată lumea, dar e foarte important pentru mine să gătesc ceva care o să facă plăcere tuturor și chestia asta am întotdeauna, chiar și în viața de zi cu zi. Și a fost tu gătești gine, eu... Tu confirm, da? Da, confirm. Și iată, zilele astea am început să discut, să întreb, iată, tu ce vrei. Anul ăsta, dat fiind că copilul meu deja e mare, deci bradul l-am cumpărat noi, pentru că eu am vrut brad mare. Am o chestie, dar și chiar mi-am pus întrebarea anul ăsta, de unde am așa nevoie în fiecare an să am brad mare. Probabil pentru că dintotdeauna când eram copil, noi am avut brad acasă și am amintiri foarte plăcute. Și iată, gândindu-mă la episodul ăsta care urma să-l filmăm, referitor la ce emoții trăim, ce dificultăți întâlnim în toate pregătirile astea, este foarte important și ce trăiești tu în copilărie. Da. Și cum asociezi sărbătorile de sfârșit de an, Crăciunul, cu ce ai trăit, cu emoțiile care s-au întipărit, care s-au rămas în corpul și în mintea ta. Și eu întotdeauna am avut... Așa cum au putut, părinții mei întotdeauna mi-au oferit Crăciunul să sărbătorea altfel, dar iată, anul nou era Revelionul, era wow, era sărbătoarea cea mai the best. Îți aminte că noi eram tare... eu așteptam ca toată lumea de Crăciun să dea nou, știi, că tot se oprește, nimeni nu mai face și numai profităm de momentul ăsta, nu uităm la filme, nu știu, dar să rămâne părinții mei, am mai trebuie să mai lucrez sau chiar și pregătirile astea și ei, eu țin minte că mai ajungem câteodată la 8-9 și încă nu eram în modul ăsta de distracție, da?
eram supărate, că deși, că ei stați mai să mai facem un duș, adică pentru tânși deja, e că acum suntem gata, dar vrem toată ziua, știi, noi să... Și câteodată, dacă sincer, mă regăsesc nu ca copilul care eram și cât de tare vroiam, mă regăsesc ca părinții mei care, da, ne trebuie bradul ăsta de cum ai cumpărat. Da, încerc să fac pentru ei. Eu am păstrat totuși partea asta de copil fericit. Mine care asociază sărbătorile cu mirosul de mandarini. Da. Cu mirosul de brad. Chestia asta mă întoarce în copilărie profund. Imediat. De asta nu-mi plac brazi artificiali, dar mă rog, fiecare cu... Eu mă liniștesc spunând că ei după asta sunt utilizați că sunt colectați, sunt utilizați, nu știu, la lemne, la chestii ca să spun, sau că sunt e adevărat, da, la noi sunt zile speciale când vin și strâng brazii, dar pentru mine rămâne foarte important toate mirosurile și îmi dau seama că chestia asta mă face să mă simt fericită pentru că eram fericită când eram copil. E o asociere foarte, foarte interesantă care o trăiesc de fiecare dată și atunci ăsta copilul meu, pentru că e mare și vaccinat, s-a ocupat de decorarea bradului. El deja, pentru că noi făceam chestia asta împreună, puneam muzică de Crăciun, puneam așa un playlist cu cântice tradiționale de Crăciun, nu moldovenești, desigur, dar și atât decoram împreună bradul. Anul ăsta am văzut că i-a fost mai greu, nu avea același entuziasm de genul, wow, a ajuns bradul, gata, hai să-l decorăm. O stat vreo 2 zile afară, pe urmă, hai, l-am instalat în casă, pe urmă, azi n-am chef, mă doare capul, am de învățat, nu știu ce, zic, hai că bun, și am simțit pentru prima dată că nu mai este același entuziasm. Dar în momentul în care, și pentru mine a fost important, am văzut că el nu împărtășea același entuziasm ca și mine și am zis, hai, îl las în pace. În momentul în care, într-adevăr, o să fie el gata, să decoreze bradul cu plăcere, atunci o să fac liniștit. Și tot așa, și-a pus muzică, și-a scos jucăriile. Era așa o atmosferă. Eu găteam bucătării. Frumos. Nu a avut neapărat nevoie de mine să o facem împreună, dar eu găteam și el punea decorația și asculta muzică, cânta, deci așa era un moment special oricum. Sper că asta o să-i rămână pe... Oricum, eu cred că bazele au fost pusă, știi, că toți anii care voi le-ați făcut în ambianța asta faină. Tot asta e frumos. E că noi povestim cât e de frumos, dar ai avut momente când nu a fost atât de frumos? Nu a fost trumnă, da, e că a fost o perioadă, a fost într-un an, stai, primul an când venisem în Franța, eu am la 20 de ani, 21, am venit în Franța la studii și am început să lucrez într-o patisserie. Doamne, și eu, în general, n-am prelucrat așa, adică mai facem eu niște ore de piano, știu ce, dar să lucrez dimineața până în seara. Doamne, aveam niște crampe la picioare, era oribil. Și eu țin minte că în primul an de anul nou, eu n-am ajuns până la 12. Eu eram așa de obosită că eu la 11, eu m-am culcat și m-am dormit. E ca asta, dar eram foarte obosită, dar în același timp eram, într-un fel așa, fericită că lucram, că am găsit în sfârșit lucrul ăsta și că îmi fac banii și da, moral eram bine, pur și simplu eram super obosită. A fost un alt moment în care, e că tot țin minte, atunci eu eram deja divorțată și eram divorțată, mă mutasem la Lausanne, încă nu aveam propriul meu apartament aici, așa să meris o perioadă în care eu găsisem ceva, dar nu știu, în 2-3 săptămâni și eu mai dormeam, am muș aici, am muș la prieten, am muș în altă parte, dar nu era încă a meu. Și că țin minte perioada așa de Crăciun în care m-am dus, știam că era ca un cadou de Crăciun, că știam că am luat apartamentul, dar o să trebuiască să intru, cred că după anul nou, ceva de tipul ăsta. Și mă duceam, am fost la Ikea să-mi cumpăr, nu știu,
piernă, olgheal și ți minte că era tot ambianța asta de sărbători, dar eu cu zăstra mea de la Ikea și în plus Ikea era închisă și am găsit într-un alt magazin, dar era cu mult mai scump și zic, Pălin, am zis ca să dormă cu un olgheal tare fain. și iarăși era chestii împărțite așa, știi, o parte din mine parcă era simțea că e o nouă perioadă care începe, dar o altă parte din mine cred că avea și o frică și un sentiment de wow, eu sunt singură de sărbători. Dar e ca așa. Erai singură? Da, ori că am fost după asta cu cineva prieteni, m-au invitat la ei. Nu, dar chiar de Crăciun eu atunci am fost... Chiar de Crăciun? Am fost singură, da. Și chiar, și cineva m-a invitat și am spus, nu, uite, eu vreau să trăiesc experiența asta. Și tu îmi spuneai ceva că a fost un moment de ăsta și la tine când ai vrut să trăiești experiența asta de singură. Era o chestie de... inexistent pentru mine. Nu-mi imaginam eu înainte că poate să existe așa ceva, să te trezești atât de sărbători, că de Crăciun sau mai ales de Anul Nou, pentru că la noi Anul Nou, întotdeauna Revelion a fost o sărbătoare în familie, foarte importantă. Și eram și eu proaspăt separată. Era sfârșitul anului 2019, în care fostul meu soț a decis să petreacă sărbătorile de sfârșit de an în Moldova și copilul nostru a vrut să meargă cu el. Aș putut să mă duc și eu, dar am decis, pentru că, mă rog, aveam așa încă o relație, adică făceam lucrurile treptat pentru copil, nu era problemă pentru noi să facem ceva împreună, chiar dacă ar fi trebuit să plec, iată, în Moldova. Pentru că am păstrat relații bune cu familia lui, deci știu că aș fi putut să mă duc, eram binevenită. Dar aveam eu, iată, nevoia în anul acela să mă asigur că eu pot să supraviețuiesc, nu măcar să-mi spun că eu asta pot, dacă eu asta fac, dar să supraviețuiești. Era așa un sentiment de, uite, dacă chestia asta nu mă doboară și nu mă arunc într-o disperare profundă, înseamnă că nu e așa de strașnic, pentru că îmi făceam multe griji referitor la viitorul meu, la copilul meu, la cum o să fie viața după divorț, pentru că eram într-o relație cu fostul meu soț de foarte mult timp, de la vârsta de 17 ani și atunci eu aveam 35 aproape și m-am trezit de sărbători singură. Da, mi-aduc aminte că tu m-ai invitat, mi-ai propus să vin la tine, dar mi-ai spus, era interesant pentru că mi-ai spus, uite, tu ești binevenită, dar am impresia că tu ai nevoie să treci prin momentul ăsta dificil și eu știam că aș putut să vin la tine, aș putut să merg la părinții mei, cred că mama și așa din minți când își imagina că, uite, eu să fiu singură, pentru ea tot era foarte dificil. Eu nu mai țin minte care au fost argumentele mele ca să o conving să mă lase, liniștită. Cum am trecut eu prin asta? Mi-aduc aminte că am avut un accident în ziua aceea, primul meu accident, primul și unicul, era deja Crăciunul, îmi pare că era încă copilul acasă, de iată anul nou, iată anume trecerea asta, Revelionul, wow, singur pentru mine, era cum ce să fac eu, cum nici nu știam măcar să deschid o sticlă de șampanie. Mi-am dat seama atunci, zic, stai olea, că eu nici nu știu să deschid o sticlă. Adică, teoretic știam cum, dar nu am făcut-o niciodată cu mâinile mele. M-am dus eu la magazin să-mi cumpăr ceva de mâncare, am zis, nu o să gătesc, pentru că singură și să-mi cumpăr chestii care îmi plac foarte mult, să-mi fac măcar ceva plăcere. Și întorcându-mă înapoi, mi-am cumpărat lalele, ca să îmi plac foarte mult lalele, zic, hai că o să-mi fac sărbătoare singură. Și întorcându-mă înapoi, o domnișoară de 18 ani, care abia și luase permisul, m-a lovit. Da. Și zic, wow, iată, chestia asta mă lipsea 31 decembrie, seara înainte. Da, ca să... Era așa foarte... Și mai ales singură, fostul soț nu era, l-am sunat.
și să fac, vai de mine, eram speriată. Da, ai trecut. Am trecut, am ajuns acasă, da, am mâncat, tot frumos, m-am apucat să deschid sticla de șampanie dinainte, că zic, nu cumva să mă trezesc, că știi, la 12 fără să... Așa? Da. Și am avut nevoie să... Am trimis mesajele la toată lumea și am închis telefonul. Am închis telefonul pentru că... Ai bășit? Am bășit, da, am închis telefonul pentru că în momentul când a fost trecerea asta dintr-un an în altul, la 12 noapte am ieșit afară, mi-am deschis eu sticla de șampanie, am ieșit afară și auzeam artificii, peste tot m-am ajutat pe prag și cu paharul și am băușit. Sărmână. Dar nu neapărat plângeam de o, așa să zic, de o suferință profundă, dar era important să plâng pentru mine, era important, iată, să trăiesc profund emoțiile care le trăiam. Nu mă simțeam neapărat singură și abandonată, pentru că știam că am persoane în viața mea pe care pot să contez, pot să mă adresez în caz de nevoie. Nu era un sentiment profund de singurătate, dar era așa un sentiment de wow, uite, tu trebuie să treci prin asta, știi, și trebuie să-ți dai seama că nu, asta nu e așa de... Da, eu mă gândesc, știi, de parcă avem nevoie la un moment dat, știi, nu să evităm să atingem fundul ăsta, știi, să ajungi până la capătul, la ceea ce simți tu, pentru că eu cred că noi în mare parte și în multe situații noi evităm lucrurile care ne provoacă careva emoții. Tristețe, emoții negative mai ales, da. Și la un moment dat ajungem care îmi spune, uite, trebuie să trec pe acolo și că când ating fundul ăsta, după asta o să urc, n-ai cum să nu urci, știi? Și cred că, uite, interesant că vedem că și eu am simțit nevoia asta la un moment dat și tu ai avut nevoie și cu siguranță o mulțime de alte persoane o să se regăsească, dar poate nu aveau, cum spun, nu vedeau sensul în dorința asta de a rămâne chiar, sau poate evitau momentul de a se regăsi singur de sărbători și de a spune ok, eu trebuie să trec pe aici și poate e trist, e dureros, fricile noastre se activează, dar asta nu înseamnă că, uite, așa e gata, știi, așa o să fie sau că e sfârșitul. Da, mai ales că există toate superstițiile astea, da, care ne fac să fim atât de înspăimântați de a petrece momentul ăsta singur, pentru că, da, cum petrece anul nou, așa o să fie tot anul. Știi, sunt, sau... Nu mai știu exact acum câte, dar sunt o grămadă de superstiții care și mai mult îți spun presiune. Stai, eu dacă am fost singură, înseamnă că o să fiu singură tot anul. Și să știi că m-am gândit la chestia asta. Mă gândeam cu ce însemnătate o să aibă asta pentru viitorul meu, pentru anul care va urma. Eu mă bucur că acum, gândindu-mă că în momentul ăsta, ok, era straniu, mă simțeam un pic trist, dar în același timp avea un sentiment de asta că, wow, lucrurile mari abia să încep. E ca asta e așa o fază și că trebuie trecut pe aici pentru ca să, știi, de parcă faci curățenie pentru ca să apară alte lucruri importante și bune în viața ta. Și eu spun chestia asta cu speranța că oamenii care ne ascultă acum, știi, și care se găsesc în situațiile astea dificile, să-și spună, asta e doar o perioadă și o perioadă însăși prin singurătatea și durerea mea e tot o manieră de a avea grijă de mine. Și din momentul în care avem grijă de noi și ne autorizăm să simțim și lucrurile astea negative, binele numai decât revine după asta. Noi n-are cum altfel. Există foarte multe persoane care evită singurătatea sau se autorizeze, da, să trăiască anumite momente importante din viața lor singuri, pentru că nu știu, tu ți-aduci aminte de ce ți era frică? Mie mi-era frică să-mi pun, iată, eticheta asta pe frunte că gata, eu sunt singură pe lumea asta. Și că am luat decizii greșite în viață, că singură m-am adus, iată, în momentul ăsta și că o să regret. Și cred că o grămadă de cupluri trăiesc momente din astea pentru că... Sau trăiesc relații care nu le mai convine, dar tocmai din teamă. Din teamă, da, te simți singur.
și abandonat. Da. Foarte, foarte multe persoane, iată, în Geneva este un pod pe care în timpul sărbătorilor se face un fel de permanență și în Lausanne tot. Da. Se face un fel de permanență unde sunt persoane care fac parte din asociații pentru combaterea, lupta împotriva suicidului și iată ei știu că astea sunt perioade critice când persoanele din păcate vor recurge la suicid și iată ei stau nu mai știu exact cât timp, cu ceai, și sunt persoane calificate, sunt persoane profesionale, sunt persoane care sunt pregătite de a face față, nu oricine. Deci trebuie să ai o oarecare cunoștință de cum de vorbit cu astfel de persoane care sunt atât de disperate încât nu mai văd sensul în ziua de mâine și pe mine tot mă emoționează de fiecare dată când văd persoane care participă și mă gândesc, Doamne, cum e să particip la o astfel de acțiuni și să fii poate martor, din păcate, la un caz în care nu o să reușești să convingi pe cineva sau să-l ajuți să nu facă pasul. E drept. Sau știi că o să-l convingi de pe cât timp. Pe cât timp, da. Cum vorbeam despre persoanele care se simt deseori dezesperate și foarte, foarte singure, în momentele, iată, mai ales de sărbători de Crăciun, dar nu pentru că sunt sărbători de familie, da? Sunt sărbători care sunt petrecute în familie și atunci când tu, chiar dacă ai o familie care ar fi acolo pentru tine, dar ți este atât de greu în interiorul tău încât tu nu poți să vezi, nu reușești să vezi și să auzi că sunt persoane care pot să fie prezente pentru tine și mă gândeam, iată, e foarte frumos să ne pregătim de Crăciun, de Anul Nou, să cumpărăm cadouri, să oferim cadouri, să facem mese bogate, să organizăm vacanțe, să ne facem plăcere pentru multe chestii care nu neapărat ne le permitem în timpul anului sau nu avem timp. Da. Dar mă gândeam, iată, care sunt totuși valorile cele mai importante și ce este important pentru fiecare din noi în această perioadă de sărbători de Crăciun, că ar fi că sărbătorim religios sau nu, și de Anul Nou. Că tu vorbi de chestia asta și m-am dus eu cu gândul la cu dansatorul ăsta. Dansatorul Twitch de la Ellen Show, da? Și deci un dansator care era mulți ani era dansator în emisiunea Ellen, care în Statele Unite ale Americii, și după asta el era executive producer, producătorul emisiunii, și era foarte, foarte cunoscut pe TikTok, împreună cu soția lui, făceau aproape zilnic TikTok cu familia, cu soția, cu copii, avea 3 copii, făceau TikTok-uri foarte vesele, dansau. Știi, pe 40 de ani. 40 de ani. Și tu stai și, da, soția, copiii arată tăți minunați, lucruri pe care are, spui, mai care e? Adică îți dai seama că dacă omul a ajuns la o chestie de asta, suferința lui internă trebuie să fie atât de enormă încât nici dragostea față de soții și copii, dar nu este suficient într-un fel ca să poți treci peste depresia asta e așa o mare, cum spun, o maladie de strașnică și noi totuși eu spun asta, știi, Sorel, aud încă imagine, știi, vocea asta și nu i-a ajuns. Da, mai ales că toți abonații pe care îi avea, câteva milioane, nu mai știu exact acum cât, dar privind TikTok-urile lor, și-au pus, și am citit eu câteva comentarii și puneau întrebarea, este imposibil, că adică neapărat s-a întâmplat ceva în viața lui, că uite l-a adus la această disperare. Dar de asta e foarte important să vorbim despre, iată, ce arătăm, tu ești mai activă pe rețele de socializare, iată, ce arătăm oamenilor.
faptul că avem o viață perfectă, unde totul este frumos, da, ei făceau deja TikTok-uri, toată familia în pijamale, de Crăciun, casa decorată și el a mers și s-a sinucis la mai puțin de 2 kilometri într-un motel de casa lui înainte de sărbători de Crăciun. Și, într-adevăr, este o chestie care te face să te gândești foarte mult și să-ți pui întrebarea, ok, ce arăta el în rețele de socializare cu familia, într-adevăr era realitatea lor. De asta, oameni buni, eu știu și am pacienți care trăiesc momente foarte dificile în cuplurile lor, în viața lor și iată, se uită, da, la ce se întâmplă pe rețele de socializare și trăiesc un sentiment profund de eu nu am chestia asta și mie îmi lipsește, iată, toată fericirea asta, toată bunăstarea asta, toată... Da, dar mai este și mă gândim și la un alt aspect. Oamenii care se uită și îl văd așa, pentru că arăta foarte fericit în videourile lui, da, spui, o viață de vis, unde a ajuns în termen, cred că și de financiar, dar cu siguranță. Și putem să spunem, precis că a fost ceva acolo, precis că a avut loc, însă în persoanele care suferă de depresie și recurg la chestia asta, ei pot să, într-adevăr, să aibă o super relație, știi? Adică când în intimitatea lor, soția aceea nu este un tartor cu o teroare și copiii lui, adică tu poți să ai o viață de vis și să ai o viață, da, o relație faină și în același timp maladia asta să nu-ți permită să poți să te bucuri de chestia asta și nu numai decât cu a avut loc un lucru sau eu cred sau o infidelitate sau dacă persoanele speculau cu tine neapărat, poate soția l-a înșelat sau a pierdut, erau comentarii în care persoane spuneau că a pierdut toate savings, toate ce-o pus deoparte, a pierdut toți banii, familie sau chestii din astea, dar eu vorbeam și despre ce arătăm în rețele de socializare, că într-adevăr, iată, da, putem să avem relații sănătoase, putem să avem relații care sunt într-adevăr ok și să trăim, să avem succes, să ne atingem scopurile, să reușim în viață, dar faptul că nu vorbim despre ce simțim, da, și nu împărtășim, nu spunem, nu cerem ajutor. Eu știi, pentru mine e că e un fel de exercițiu de asta, adică eu încerc foarte, tu știi, acum câteva săptămâni în urmă am avut așa o cădere, spune, emoțională în care s-au activat multe lucruri și mi-a fost greu la un moment dat, dar am spus, am intrat și am vorbit despre asta în story, pentru că avem impresia că e foarte prezent și dacă nu scot chestia asta la suprafață, dacă nu vorbesc despre ea pur și simplu să continue, știi, să mă macine într-un fel. Dar îmi dau seama pe cât asta e de, într-un fel, ca să vorbim despre lucrurile astea, emoțiile astea noastre profunde, e foarte vulnerabil. Adică noi cu tot experiența care o avem în termeni și poate spune de formațiunile pe care le facem, terapii, adică deja învățăm într-un fel să avem curajul ăsta și spunem, de fapt, a vorbi despre emoțiile noastre dificile, asta și ne face mai puternici. Nu a le ascunde, a le evita, a ne deconecta de ele, o să ne facă mai puternici, dar tocmai spui, uite, da, eu asta sunt, eu mă simt nulă sau eu mă simt trist, eu mă simt neadecvată sau în eșec. Adică din momentul în care ne confruntăm cu adevărat, ne autorizăm să trăim lucrurile astea, asta ne permite să, știi, după să tămăduim careva răni, să-l vedem în față, să avem grijă de ele. Nu pur și simplu, am pus, știi, niște pansamente pe deasupra și fac că, da, nu există nimic. Dar în societatea noastră, noi cred că am fost învățați și, da, toți am fost noi învățați să nu tare să arătăm să spunem ceea ce simțim. Eu nu cred că doar în societatea noastră, pentru că, uite, am vorbit despre o persoană care trăiește în Statele Unite și treaba n-avea cu
cu societatea noastră, vorbești de societatea noastră moldovenească, din spațiu estic. Totuși, eu simt la noi e mai dificil de a arăta, e că tu tot anul, eu știu cum era și la noi, adică cât era de dificil financiar și ca să e ca pe cât mi-era de rușine despre faptul că noi nu aveam elementar cum spun noi desori cumpăram lapte, asta era o chestie care noi să ne facem o plăcere, știi? Dar și mie era rușine despre chestia asta. Asta noi nu împărtășim. Asta noi nici la un moment dat, să mi purtam niște cizme în școală care eu le uram în cizmele astea, pentru că erau cizmele care veneau de la sora mea mai mare și ele erau pentru mine demodate și din era rușine să mă încalț în cizmele astea. Dar niciodată nu aveam să spun, păi, ne rușine să port cizmele astea? Mama mă pune sau tata mă pune și nu, eu nu doar că trăim chestii. Și tata mă pune, dar pentru că nu erau alte posibilități, nu erau chestii doar că era obligată. Da, nu avem alte... Dar faptul de a spune, păi, într-adevăr, le port pentru că nu am alte posibilități, asta nu înseamnă că eu n-am să am alte posibilități tot rămasul vieții mele, da? Dar pe moment, da, eu rămâneam singur cu sentimentul ăsta de rușine de a porta o chestie care eu nu vreau să port. Știi? Și revenind la sărbătorile și presiunea pe care toată lumea și-o pune de a oferi cadourile cele mai frumoase copiilor sau familiei în general sau prietenilor, da? Pentru că așa trebuie, pentru că toată lumea o face și tu nu ai cum, tu nu poți. Trăiești poate momente dificile financiare, mai ales în momentul de față. Toată lumea trebuie să fie atentă. Să fie atentă la cheltuieli, la decizii financiare și e ok să spunem lucrurilor pe nume. Chiar dacă avem presiunea asta din afară, da, din exterior, că uite, așa trebuie să arate sărbătorile, noi ca părinți suntem datori poate undeva, adică nu suntem, dar cel puțin ăsta este mesajul care ne este transmis din luna octombrie. Nu știu cum în Republica Moldova, la noi aici s-a început deja din luna octombrie, în care pe mine personal mă deranjează chestia asta, pentru că eu vreau să nu am această presiune, să mă gândesc la cadouri din luna octombrie și mai ales să simt că, uite, vrei, nu vrei, poți, nu poți, tu trebuie să oferi copilului tău un Crăciun de vis. Dacă nu o să-l oferi tu ca părinte, cum o să te simți? Cât e de oribil să treci sentimentul ăsta când tu nu poți. Presupun că părinții noștri o trăiau într-un fel sau altul, dar ei nu puteau să o spună. Sau poate o trăiau mai ușor pentru că nu aveau standarde atât de înalte cum le avem noi acum, da? În Uniunea Sovietică sărbătorile de sfârșit de an, dar era acolo poate, da. Sau șub, mesnoi salat, șampanie, o mandarină și niște napolitani și un blam cu ratul și trebuie să poți rezolvat sărbătorile. Dar acum, iată, eu mă întrebam, cum facem când noi nu sau nu vrem, nu putem, nu avem capacitățile și... Mă uitam, am dat peste un film, trebuie să-l dau și să-i salvez, e fain. Se numește, asta e Wisdom of Trauma, la sagesse de traume, wisdom, cum o să fie în română? Sagesse, ceea ce e înțelepciunea traumei. Și în filmul ăsta, unul din personaje spunea că el, în copilăria sa, el avea tot. Păi că părinții constant îi dădeau lucruri. Și el spunea că tot trauma în situația asta nu era din lipsă, dacă părinții nu au fost, nu știu, maltratanți cu el, dar prin faptul că ei încercau să răscumpere faptul că erau foarte activi în alte chestii cu cadouri. Adică iarăși revenim pe cât e de important ca să
să ținem cont, de fapt, de emoțiile persoanelor și că, da, noi putem să vedem toate, să avem presiunea asta din exterior spunând, wow, vreau să fac copilului meu un cadou sau un Crăciun și un an nou de vis, dar de fapt de ceea ce copiii noștri au nevoie, asta ca noi să fim într-un fel acordați cu ei la emoțiile pe care ei sunt. Și le oferim timp și atenție, să punem telefonul deoparte, să-i luăm în brațe, să facem, nu știu, biscuiți împreună, că nu neapărat în biscuiții care îi faci esența, dar iată, emoțiile pe care eu să le trăiască, momentele care le împărtășesc cu noi sunt importante. Asta va rămâne întipărit. Mirosul acela de biscuiți va rămâne întipărit în mintea și corpul lor. Și nu doar copiii, și partenerul și partenera noastră. Iată, cadourile sunt importante, dar de ce am vorbit noi, iată, de suicid și de momentele dificile? Pentru că deseori nu ne punem întrebarea și nu vedem, ok, ce este cel mai important? Iată, ce este cel mai important pentru mine, pentru familia mea, pentru partenerul sau partenera mea, pentru părinții mei? Iată, prezența, căldura omenească, de a ne lua în brațe, de a fi recunoscători pentru că avem persoane alături și de a o exprima mai ales. Vorbeam de faptul că, iată, persoana asta, cunoscut în Statele Unite, s-a sinucis și e un bărbat. Și chestia asta mă făcea să mă gândesc și mai mult la, iată, un bărbat de succes care are totul, familie, copii, dar asta nu este un secret, da? Bărbații, în general, în toată lumea, au o mai mare tendință de a se sinucide pentru că nu au această posibilitate, societatea nu le-a autorizat să exprime emoțiile, să-și arate vulnerabilitatea și să spună eu nu sunt ok, eu nu mă simt în stare acum să fac față la tot ceea ce se așteaptă de la mine. De asta mă gândeam, uite, pentru mine cel puțin era important să transmitem prin episodul ăsta femeilor, soțiilor, partenerilor și nu doar tuturor de a ne uita în jurul nostru, de a ne întreba, iată, este ok persoana de alături, de a-i lua în brațe, de a le spune mulțumesc pentru ceea ce fac, chiar dacă avem așteptări. Și ok să ai așteptări, da, și cerințe și nevoi, dar e important să fim prezenți. Eu știu cât este de greu să ai un bărbat în fața ta care învață să spună că nu se simte la înălțime, că nu se simte cel mai puternic bărbat, deși a fost învățat toată viața că asta trebuie să fie și cred că este un lucru foarte, foarte prețios. Eu am vrut să spun, eu vreau să fac un coming out în emisiunea asta, că noi azi cu Ian am fost pentru prima noastră ședință de terapie, știi, vorbind despre... Terapie de cuplu. Da, terapie de cuplu, vorbind despre emoții și despre faptul că, da, putem să... Pentru că noi... Nu trăim o chestie în care spui, știi, noi tu observi în multe cupluri care le vedem, noi le vedem când ei sunt într-o criză de asta profundă, acută. Și când îi vezi în sesiune, tu îi vezi un fel de, reproducând în fața ta un fel de ping-pong de asta, da tu, da eu, da tu, da... Noi nu suntem în faza asta, dar asta nu înseamnă că nu putem într-adevăr, pentru mine Oșcaz era foarte important ca noi să găsim spațiul ăsta în care să accesăm niște emoții care eu nu reușesc să mă invit în lumea lui Ian pentru ca el să mi le împărtășească. E că tocmai am impresia că e atât de înrădăcinat sentimentul ăsta că eu singur trebuie să fac față, încât când eu îl văd și el foarte mult de parcă o să ascundă stările astea, de parcă nu o să mă lesă să vin în lumea lui pentru asta. Și atât tare sunt bucuroasă că... Dar tu vrei ceva să spui referitor la asta? Nu mai știu ce am vrut să spun referitor la asta. Vreau să spun că faptul că voi faceți acum
este de fapt un mod, hai să spunem, mult mai sănătos de a face terapie de cuplu, pentru că este o profilaxie, da? De fapt, a crizelor sau a problemelor profunde care pot să urmeze și care, într-adevăr, pot să provoace răni care va fi foarte greu de vindecat sau rupturi imposibil de mai refăcut sau de a te măduit, cum tu spui. De asta e foarte important să ne punem întrebarea, iarăși revin la care sunt valorile noastre. Ok, fain, iată. Și fain că e interesant că ați făcut astăzi prima consultație și iată, în ajun de sărbători, când de fapt totul ar trebui să fie wow, adică vine familia, vă pregătiți, ați cumpărat cadouri, vă gândiți la meniuri și iată faptul că voi luați acest timp pentru voi și pentru cuplul vostru, de a avea grijă de viitorul cuplului vostru, mai ales. Chiar dacă voi acum sunteți relativ ok și nu e o nevoie de asta acută de a face terapie de cuplu, dar cuplurile care fac terapie de cuplu, iată, în momente, au mai mari șanse să rămână împreună, să salveze cuplul lor, să trăiască relații satisfăcătoare. Asta, știi, totuși învățăm cu experiențele de viață, pentru că eu am impresia și eu și Ian, noi trăind alte relații în viața noastră și văzând cum ele au putut să evolueze, acum suntem foarte conștienți de faptul de a spune, cuplul nostru e într-atât de prețios, persoana dragă, într-atât de prețioasă pentru mine și importantă, încât eu vreau să pun toate șansele de partea mea, da? Adică dacă apar sau nu, dacă apar să știu cum să repar, pentru că apar la toată lumea. N-are cum să nu apară. Exact, asta e fan, că tu spui că probleme apar la toată lumea. Iată, noi două, da, facem acest podcast, acest episod. Cum am zis, tu ești mai prezentă pe rețele de socializare și arăți în mare parte cât e de frumos, da, să fii sexolog în Elveția, să ai o familie compusă, să trăiești o relație satisfăcătoare. Eu arăt asta mai puțin, trăiesc momente foarte frumoase în momentul de față, și în viața personală și în viața profesională, dar asta nu înseamnă că noi nu trăim atât în cuplul nostru, cât și în viața noastră profesională și în viața de zi cu zi, ca mame, momente dificile. N-ai cum. Sau nu avem momente în care ne simțim rupți un pic de partenerul nostru și eu exact chestia asta deseori le aduc aminte cuplurilor, pentru că am impresia că toată lumea are tendința de ok, un cuplu perfect sau un cuplu fericit sau o viață fericită este o viață în care nu ai probleme, nu ai dificultăți, nu sunt certuri, nu sunt emoții negative, și mi-a trebuit foarte mult timp și mie să-mi dau seama că ok, deci nu asta este cel mai perfect mod de a trăi o relație, chiar și viața de zi cu zi. Când îmi făceam studiile în sexoterapie și terapie de cuplu, descoperisem un model de terapie, în engleză e Acceptance and Commitment Therapy, în român ar fi terapia de acceptare și angajament. Și iată unul din psihoterapeuții care a făcut cunoscut modelul ăsta de terapie în lume este Russ Harris, care a scris o carte, Capcana fericirii, The Happiness Trap, la piège du bonheur. Și acest model, în genere, este axat pe ideea că, uite, cu cât mai mult tinzi să cauți acea fericire ultimă, cu atât mai mult treci pe alături de momente, evenimente, persoane care cu adevărat îți aduc fericire și emoții pozitive și satisfacție în viață. Și la fel, când lucrez cu cuplurile, le spun mereu că scopul principal nu este de a nu te certa, că tu vorbeai despre rupturi, despre cum tu vrei să te inviți în lumea lui Ian, dar
cel mai important este, ok, o ruptură a avut loc, o ceartă a avut loc, o confruntare a avut loc, iată cum o să reparăm. Da. Ce partea negativă, da, care a avut loc sau acest sentiment de ruptură sau de distanță care se instaurează între două persoane, iată cum o să facem ca să restabilim conexiunea și la fel și în viața de zi cu zi, iată, să trăim tot anul, să punem bani deoparte sau să ne pregătim pentru sărbători de sfârșit de an, vacanțe, da, la schi sau în altă parte a lumii, cadouri, iată, să așteptăm tot anul pentru cadoul acela care îl vrem foarte mult și iată, doar de Crăciun o să putem să ne-l oferim. Pune așa de multă presiune pe toată lumea, chiar și copiii sunt învățați, din păcate, deseori, iată, să-și trăiască viața visând, iată, la Crăciun, chiar că de Crăciun o să se întâmple tot ce eu îmi doresc. Și asta ne face să trecem pe alături de atât de multe momente prețioase în viața de zi cu zi. E drept. Fain că ai vorbit despre formațiune, pentru că tot mă gândeam la făcând formațiunea asta în EFT, Emotional Focused Therapy. Terapia focusată pe emoții. E că după ce am făcut formațiunea asta, am început să văd, pentru că eu tot aveam ideea asta, da, un cuplu. Da, eu știu. E ca cuplu perfect, de cel care oamenii nu sunt. Da, voi erați, da, drept, era chestia asta. Dar după asta ne-am dat seama că stai, că acolo unde cuplurile, nu e problemă cu cuplul să ceartă, nu e problemă cu acolo, când cuplul începe să certe, de fapt, asta denotă faptul că este e ca o rană, da, care apare la suprafață și numai că unii problema este că deseori noi nu suntem învățați să ne dăm seama când partenerul meu sau partenera îmi spune iar tu, nu știu, ai uitat să... Scuți gunoiul. Da, sau iar tu ai uitat, te-am rugat, tu știi că îmi plac, nu știu, florile este și nu și alte. Și de fapt, adică în spatele frazei astea, important, nu avem reflexul ăsta să știm că, wow, stai, că a apărut la suprafață un sentiment de, nu știu, nu sunt sigur că eu contez pentru tine sau nu sunt sigur că, nu știu, că din momentul în care, dacă tu uiți ce flori mi-mi plac, dar ce garanție mi-mi dă că tu nu o să uiți, nu o să mă uiți pe mine sau nu o să mă uiți pe mine în legătură cu alte nevoi, da? Dar ceea ce vede partenerul la suprafață spune, Doamne, și de, nu știu... Veșnic nemulțumită. Da, nemulțumită sau și de alintată. Vedeți-le, mă imaginează, ei nu-i plac florile, ei vrea pe celălalt, da? Și așa trecem pe alături. Adică nu certele sau problemele, chestiile astea mărunte problema, dar e problema că noi nu știm să decodăm, dar ce le vor să spună. Pentru că în spatele lor, ceea ce vrea să spun asta, eu tare vreau să mă conectez cu tine. Eu tare vreau să fiu aproape de tine și te simt aproape de mine. Și din momentul în care noi reușim să le dezghiocăm, tratăm, asta așa de fain ceea ce cuplu poate să trăiască. Așa o faină conexiune și cred că noi, fără ca să ne dăm seama, asta căutăm. Chiar și de Crăciun. Da, când așteptăm cadourile. Da. Vreau să simt că eu sunt important pentru tine. Că eu contez pentru tine, da, și că dorințele și nevoile mele sunt importante. De asta este... Și mie personal mi-a fost foarte greu să învăț lucrul ăsta, de a spune de ce ai tu nevoie. Chiar, iată, sunt foarte multe persoane care, iată, în momentul de față trăiesc o grămadă de, da, insecurități sau emoții, gândindu-se, dar oare o să ghicească partenerul sau partenera mea ce cadou eu aștept sau ce vreau eu de Crăciun și așteaptă și e mare dezamăgire când de Crăciun deschid cadourile și nu e ceea ce ți-ai dorit sau ceva ce tu poate ai menționat un an în urmă sau 6 luni în urmă sau prin niște indicii foarte, foarte vagi. Și mie personal, da, că vorbim despre autenticitate și că noi, având profesia pe care o avem, nu înseamnă neapărat că totul este perfect. Mie mi-a trebuit foarte mult timp să învăț să spun, uite, mie mi-ar place foarte mult ca tu să faci asta sau să primesc asta.
Și chiar în ăsta a fost cazul. Mi-am dat seama că partenerul meu își punea o grămadă de întrebări, habar nu aveam, mai ales că eu tind să anunț pe toată lumea din jurul meu că eu sunt tare penibil la cadouri, adică dacă cu mare greu o să ascund faptul că mi-ai dat un cadou care pentru unii e levăi. Și mă gândeam că aș fi vrut, și eu tot aș fi vrut ca el să ghicească. Da, ca să se gândească fără ca eu să-i dau indicii sau să-i spun că, uite, mie mi-ar fi plăcut ca tu să mai oferi asta. Dar mi-am dat seama că să aleg între să tac și să aștept și să fiu dezamăgită și să spun cu adevărat ceea ce eu aștept de la el, o să salveze toată lumea și Crăciunul și relația noastră și pe el, pentru că dacă el ar fi făcut o alegere greșită, asta nici de cum nu înseamnă că el nu punea efort sau nu își forma capul zi de zi gândindu-se ce pot să-i ofer eu de Crăciun, știind că da, e penibil la cadouri, mai ales că nu neapărat că o să fie încântată de orice eu o să mă gândesc, că nu este doar surpriza în sine importantă pentru mine. Și când mi-am dat seama eu că el își punea atât de multe întrebări, am zis, stai un pic, hai să salvez pe toată lumea și pe mine și pe el. Și am putea chiar să vedem că omul atât de mult vrea ca să-ți facă plăcut, da? Încât și o să-și pună atât de mult presiune. Și da, și câteodată, tocmai eu mă uit și eu după cadourile, când anul ăsta noi am luat decizia, la adulți nu ne facem cadouri, o să ne facem careva experiență, să trăim împreună. Dar nu o să mai avem lucruri, spun așa, materiale. Dar eu țin minte anii trecuți, când eu vreau să iau ceva lui Ian, Doamne, într-atât de așa o presiune îmi puneam, încât cred că presiunea asta poate să te facă la un moment dat chiar și să iei lucrurile complet, știi, nici pe drum, nici pe cărare, tocmai pentru că așa de ghini vrei să faci lucrurile. Știi cum spun francezii? Asta e. Le parfait, c'est l'ennemi du bien, sau când vrei să faci perfect, asta e dușmanul binelui. Da. Fă mai ghini bine, știi? Decât să vrei să faci minunat și să dai în bară. Da, de asta spuneți partenerilor sau partenerilor voastre ce așteptări aveți, ce nevoie aveți, ca să nu trăiți dezamăgiri, ca să nu trăiți crize după sărbători, pentru că vorbeam chiar cu Ian despre terapie, despre viața mea profesională și spuneam că iată, după sărbători, de obicei, atunci cuplurile trăiesc crize profunde sau că au fost momente dificile de trăit în familia cuiva, da, că unde facem sărbătorile, la cine mergem, la care soacră și apoi lucrurile nu se întâmplă așa cum toată lumea se așteaptă și au loc certuri și chiar momente foarte, foarte penibile de trăit cu emoții profunde și foarte greu de depășit. De asta, ca să evitați să trăiți crize după sărbători, da, ca să vă urâți tot anul pentru că eu nu am contat pentru tine de sărbători, că tu nu ai depus efortul necesar, nu te-ai gândit la mine, spuneți, împărtășiți. Sau vă faceți cadouri colective, așa, adică unul pentru cuplu. Pentru cuplu, da. O experiență sau careva lucruri care să fie pentru voi ambii, așa, voi investiți, da, pentru propriul vostru cuplu. Tu știi, mai avem încă un aspect care tare și vrut ca noi să-l abordăm. Spune. Vezi, noi vorbeam despre faptul cum sărbătorim noi Crăciunul, că este în familia aceea, în familia cealaltă, anul trecut am fost la mei, dar anul viitor la ai tăi și lucruri de astea. Și e fain când avem familii da, funcționale, iubitoare, dar ce face lumea? Și asta eu cred că în societatea noastră noi nu prea ne autorizăm să trăim asta, ceea ce eu o să urmez să spun, ce se întâmplă în familii care nu sunt funcționale sau familii disfuncționale. Eu știu că sunt o mulțime de persoane care se impun, adică de parcă așa cum este, dar e familia mea,
Și eu referitor la chestia asta, nu tare sunt de acord. Adică sunt persoane care în fiecare an trăiesc niște coșmaruri, dar pentru că asta e familia mea, eu într-un fel sunt obligat să merg și să suport chestia asta. Și eu de la o vreme, ori că am mai crescut, ori că am devenit mai egoistă, nu știu, dar zic, oameni buni, dacă sărbătorile astea, dacă voi aveți o familie în care tu ești constant, nu știu, judecat, nu știu... Sau sunt persoane care pur și simplu creează atmosfere oribile, da? Pentru că au o grămadă de probleme, hai și spunem și psihologice și în general au probleme în viața lor și vin și aruncă o căldare de rahat pe toată lumea și strică sărbătorile la toată lumea. Și asta nu e neapărat o chestie că tu ai crescut sau da, sau că voilà, da. Acum, chiar cel puțin în psihoterapie, chiar și în terapie de cuplu, foarte mult se folosește termenul și se introduce, se învață oamenii de a pune limite, da? De a impune limite chiar și familiei proprii. Dacă este o familie mamelor, toxică, taților, fraților, verișori, cumătri, nași și așa mai departe. Impunerea asta limitelor a devenit un instrument foarte mult utilizat în psihoterapie. Cât e de dificil totuși pentru... Eu văd că chestia asta e foarte dificil pentru spațiul nostru. Eu simt cât e de dificil pentru că și eu am trăit diferite momente dificile și îmi dau seama când lucrez în terapie cu persoanele cărora le spun că uite, e ok să spui nu, e ok să nu te duci la cina asta, e ok să nu fii prezent pentru că ție asta îți face rău, dar sentimentul de rușine și de vină pe care tu îl trăiești profundă pentru că uite, eu nu pot să fac față acestei atmosferi, că eu sunt unicul ca și cum care nu poate să îndure, da, coșmarul ăsta. Să meargă și să închid gura, da. Da, pentru că în spațiul nostru mai ales noi trebuie, vrei, nu vrei, mamă, tată, frate, soră, toată lumea, vrei, nu vrei, tu ești obligat să-i suporți, tu ești obligat să faci față de dragul sărbătorilor, pentru că așa e primit, pentru că așa trebuie, că așa de când lumea și pământul. Da. Și eu îmi dau seama, când eu o spun cu ușurință pacienților mei, dar am trăit-o și pe mea și îmi dau seama cât e de greu și mai ales cât pe urmă rahat primești tu, pentru că tu ai curajul să faci chestia asta și să spui nu, stop. Da, trauma asta se termină cu mine. Da. Și atunci, deseori, persoanele care impun limitele astea devin oaia neagră a familiei. E drept. Noi despre asta tot nu vorbim suficient cât e foarte greu. Bine că tu ai menționat că e tare greu să fii în rolul ăsta de eu sunt unicul care nu vreau, da, să particip la sărbătorile în familie. Și aici e că poate să dăm și un mic sfat care ar putea ajuta oamenii un pic, știi, să le dai curajul de a pune limitele astea pentru ei, ar fi să gândească, să vizualizeze, să externalizeze mica persoană, da, copilul interior, da, mica sau micul din ei și să imagineze, iată, ea o văd și că eu am două opțiuni, ori eu am să iau și să o impun, să meargă și iarăși să primească o grămadă de chestii în care ea nu se simte ok sau el nu se... Sau eu, adultul sănătos de mine, decid pentru el că el asta nu o să mai suporte. Da? Și atunci când noi ne imaginăm, poate că eu iau decizia asta pentru copilul interior din mine, poate ne fi mai ușor să să ne dăm seama de tot ce suportă el. Deseori noi putem să prindem multe lucruri, spunem să va, eu pot să duc. Dar când ne imaginăm, stai, că asta tot mica Natasha, mica Tania din noi, care unele chestii care suportă, deci de a-mi imagina, am să am mai mare capacitate, poate spun, dar eu nu vreau să impun ei chestia asta. Eu vreau ca sărbătoarea asta să fie și sărbătoare și pentru ea. Eu n-am decis să o sacrific pe ea pentru altcineva. Nu știu dacă îți vine vreo altă idee sau dacă... Faptul că vorbeai despre copilul interior m-a făcut să mă gândesc și la copiii noștri. Cât presiune le punem noi, da, de a
merge, de a participa la astfel de cini și sărbători cu persoane sau cu care ei nu neapărat că se simt bine, de a îmbrățișa toată lumea care este prezentă, de a face performanțe, ea încântă cântecul și ala care l-a învățat la școală sau ea arată, nu știu, și care a învățat un dans sau și asta este foarte dificil uneori, da? Să mergi, să fii prezent în atmosfere nesănătoase, toxice, să trăiești emoții negative ca copil, pentru că părinții tăi nu reușesc să impună limitele și atât tu ești obligat să mergi și să trăiești și tu împreună cu ei. O grămadă de lucruri nesănătoase. De asta este mie îmi place foarte des să spun expresia asta că trauma se oprește cu mine. Noi ca părinți, atunci când noi învățăm să impunem aceste limite persoanelor toxice din familia noastră și să spunem nu anumitor evenimente care ne fac rău, noi protejăm și copiii pe care îi avem. Dar mă gândesc, ne vezi, adică noi avem șansa totuși ca părinții noștri, adică noi nu avem familii, spun, toxice, da? Sunt chestii care noi iarăși de comunicare, de chestii de generație, poate lucruri care poate să ne activeze sau nu știu ce. Adică și tocmai faptul că avem o relație în care poți să... Totuși am învățat, avem mai multe șanse să simțim frontiera noastră, da, și să o putem totuși să o manifestăm, cum că tu spuneai 2 ani în urmă, nu mai ții minte ce ai spus părinților, dar ai putut să spui eu rămân, acasă și ai putut să o faci. Dar sunt... Bun, ei peste câteva zile erau la mine, da. Ok. Dar sunt unele relații sau în care eu zic, Doamne, dar ei sunt complet, copiii ăștia sau care devin deja adulți, complet denigrați, complet, de dânși nimeni nu ține cont, știi? Adică și eu zic, mai, dar tu de ce îți impui chestia asta ani și ani la zi? Adică ne dăm seama că copiii ăștia care au devenit adulți au învățat de atât de mult timp în urmă supunerea, încât ei nu reușesc ca la vârsta adultă să spună, mă ierți, dar eu n-aș fi vrut să petrec, da? Nu văd de ce mi-aș impune să petrec Crăciunul sau anul ăsta iarăși ca să, nu știu, să primesc o grămadă de zoai critici și sau să trăiesc emoțional niște lucruri foarte dificile. Pentru că de cele mai des ori am învățat asta de mult, într-un fel. Am învățat de mult și atât de profund încât uneori persoanele au impresia că ei merită, practic. Sau că e așa. Că e așa, da, și că, iată, ei trebuie să accepte și că merită să trăiască acest coșmar. Sau că nu realizează, adică au dezvoltat așa o parte detașată în ei, încât ca în armată, știi? Adică din momentul în care eu am suportat chestia asta, înseamnă că deși eu n-am să fac la următorii. Da, chestia asta e foarte prezentă în cultura noastră. De genul, stai un pic, eu, adică bunelul meu și taică meu așa vorbea cu mine și așa am învățat anumite lucruri și m-au impus să fac anumite lucruri. Deci, dacă eu am supraviețuit, înseamnă că și copiii mei tot o supraviețuiască. Da. Ne pare că asta e normal. Da, pentru că dacă tu stai un pic, dar tu ai supraviețuit, adică ok, poate ai supraviețuit, desigur, dar care este rezultatul acestei supraviețuiri? Cine ești tu azi și cât de mult asta te-a influențat? Foarte mult în jurul meu lucrez asupra faptului că, uite, cum noi ne comportăm, da, și că avem responsabilitate față de ceea ce le spunem copiilor noștri. Și ok, noi am încasat toate lucrurile astea foarte bine, da? Ok, noi nu suntem, hai să spunem, nu avem probleme psihologice majore sau nu avem nevoie neapărat să, da, pentru că persoanele deseori au impresia că, ok, dacă nu ești închisă, da, în spital de psihiatrie sau dacă nu trebuie să urmezi tratamente medicamentoase, înseamnă că tot ok, da, tu ai supraviețuit, nu stai o leacă. Suferința ea este constantă, profundă, pur și simplu tu te-ai învățat să trăiești cu ea. Da. Și asta deloc nu înseamnă că nu a avut un impact foarte mare asupra ta. Dar chestia asta, într-adevăr, iată, chiar și revenind la sărbătorile de Crăciun și de sfârșit de an, dacă noi am trăit
astfel de momente dificile înseamnă că e ok pentru toată lumea, că las ca să să supraviețuiască, da? Nu e nimic strașnic, că toată lumea trece prin astfel de momente și e ok. Noi atât de să mai fac și revelația asta și după aceea, adică vedem cam în cât timp avem la dispoziție, dar noi, spre exemplu, nu vedem pe mama lui Ian, n-am mai sărbătorit Crăciunul la ea de vreo 5 ani. Cred că sau dacă nu mai... Da, încă înainte de... Și într-o parte, adică sunt foarte... o parte din mine sunt tristă pentru dânsul, spunând, adică că nu are o relație asta în care se poată să aibă o relație frumoasă și armonioasă cu mama lui, dar în altă parte din mine sunt atât de recunoscătoare că a putut să iei distanța asta, pentru că relația era, da, putem spune, toxică. Și nu mă... Pentru că eu pentru el, într-un fel, care aș fi în situații în care ar fi trebuit să mă confrunt sau... dar cred că la un moment dat aș fi putut să iau și eu decizie să spun... și am ajuns la un moment dat în care, nu de sărbători, dar în care spuneam, tu dacă vrei să mergi, tu mergi, tu întâlnești, poți să... Dar eu nu mă mai văd cu ea pentru că, da, eu, pentru dânsa eu sunt sursa la toate rălile și am spus, eu nu am de ce, adică nu am de ce să mă expun la chestia asta și știu că dacă eu am să o fac, după asta eu ție am să trimit o factură invizibilă. Eu pe tine am să... Eu am să fiu furioasă împotriva ta, pentru că, într-un fel, nu m-ai lăsat într-o relație care nu era ok pentru mine. Și nu mai protejată. Da. Și atunci, pentru ca noi să fim, ca să protejăm iarăși cuplul nostru, familia noastră, am luat o distanță, adică el, că nu eu l-am împins. Da. Tu nu l-ai impus, deci tu nu i-ai cerut, da, alegi între mamta și mine. Da, nu. Și faptul că el a luat decizia asta pentru că era foarte mult și pentru el să, da, constant să fie cel care, nu degeaba o devine, știi, psihiatru. La un moment dat s-a ales pe el, știi? S-a ales pe propriul său copil interior ca să nu trebuiască constant să fii salvatorul cuiva. Pentru că nici nu poți. Deci el, înainte de a vă alege pe voi, da, pe tine și pe copiii voștri, au avut resursele necesare ca să se aleagă pe el. Și asta este partea cea mai dificilă de făcut. Da? Noi putem să spunem, ok, iată, trebuie să vă protejați soțiile, soții, copiii, da, de persoane toxice din familia voastră. Asta e ușor de spus, dar trebuie să începem cu noi. Da. Și atunci vom putea mai ușor să protejăm și copiii noștri. Eu zic că a fost așa destul de intimist episodul nostru. Îmi dau seama că totuși să vorbim despre lucruri foarte personale, așa totuși ne face... Da, ghini că avem totuși șervețele. Eu am pregătit șervețele, am spus că în caz că să ne apucăm de bășit. Ce-am fi vrut noi, dar să... Eu încerc într-adevăr să sibilez, să-mi imaginez o persoană care e de sărbători acum și poate nu se simte cea mai bine și e tristă sau e pierdută, nu știi care cale să o apuce sau pur și simplu e obosită. Sau să-mi imaginez, iată, dacă să facem un bilanț, ce aș fi vrut să-i transmit persoanei astea, ar fi să-i spun să aibă, da, să-și imagineze că ea de sărbători acum este persoana dată și nu-i singur. Este ea și este și copilul său interior. Cum ar putea să aibă grijă de copilul său interior? Dacă ar vedea în fața ei, cum i-ar fi să făcut sărbătoarea? Ce spuneai și tu, e că am fost la magazin, mi-am luat careva lucruri care îmi plac, știi? Adică noi nu putem spune că noi suntem tot timpul singuri sau putem spune că noi nu suntem niciodată singuri, că noi avem și partea asta, copilul ăsta interior în noi, care noi putem să avem grijă, să încercăm, da, e trist, e că suntem numai noi două, da, de sărbători, dar ce am putea noi să facem ca asta să fie nouă ok? Poate pur și simplu să stăm toată ziua în pat, așa să ne uităm la filme, așa să bem o ciocolată fierbinte sau, nu știu, să ieșim să ne mai plimbăm sau să luăm perioada asta și momentul ăsta dificil ca un nou, poate
tramplin, știi? Adică am sărit de la o etapă la alta? La alta sau pur și simplu să-mi acord timpul ăsta mie și ce dificultate n-am trăit, să știți că noi după momente dificile vin lucruri frumoase. După mine așa e făcut lumea. Noi nu putem să fim constant într-o tristețe sau în dificultate. Noi numai decât vine lucruri pozitive în viața noastră. Să avem încredere în chestia asta. Sunt mai sceptică. Nu neapărat sceptică, dar expresia asta care le-ai spus tu acum, eu le-am auzit, mi le-ai spus în anumite momente a vieții mele. Și pot să spun cum am trăit-o eu. Da, tu poți să auzi chestia asta, da, cu tine, ca să vezi perioada asta de singurătate, de tristețe profundă, de durere și suferință ca pe o gata, mai jos de atât nu poți să ajungi. Și chestia asta mi-o spuneai deseori când trăiam momente dificile. În ultimii ani am trăit momente destul de dificile, dar este foarte greu când tu trăiești momentele astea să vezi și să simți lucrurile așa cum tu spui. Să vezi momentul ăsta de singurătate, dacă sunteți singuri sau trăiți o despărțire sau o boală sau pierderea cuiva sau alte momente dificile, e foarte greu să o vezi ca pe, uite, mai jos de atât, da, sau mai dureros de atât nu poate să fie și o să vină ceva mai bun. Și dacă nu vedeți lucrul ăsta, e ok. E ok e ok. Mesajul meu era că e ok să fim triști de sărbători. Chiar dacă ai impresia că toată lumea din jurul tău sărbătorește și e fericită, că e ok să trăiești cu durerea pe care o ai. Și da, desigur, noi putem să dăm o grămadă de sfaturi, că da, cum tu ai spus, și eu chiar am avut pe cineva care spunea cu o să stau, o să privesc filme, o să fac asta. Și chiar dacă o să faci toate lucrurile astea și o să te simți profund singur, profund îndurerat, rănit, abandonat, e ok să lași toate aceste emoții să trăiască și să fie prezente în tine. Desigur, având grijă de tine, este important să menționăm că sunt o grămadă de organizații care sunt prezente pentru persoanele care într-adevăr sunt singuri. Știi, care uite, nu mai au pe nimeni în lumea asta. Nici prieteni, nici familie, nici rude, pe nimeni. E important să cerem ajutor. Asta nu înseamnă că suntem un nimic, că suntem slabi și că nu merităm atenție sau căldură omenească. Oamenilor care au posibilitatea, iată, știu că în Elveția se fac lucrurile astea, sunt persoane care, nu mai știu exact cum, dar prin anumite asociații se fac disponibile pentru a primi la ei în casă pe cineva care nu are unde se duce, care nu are cu cine sărbători și este foarte important, iată, pe de-o parte, să ne autorizăm să trăim toate emoțiile negative pe care le avem, pentru că cu cât mai mult vom încerca să le evităm, da, privind filme, nu știu, încercând să evităm să ne gândim la tristețe și la momente dureroase și la eșecuri și la tot ce ne face să suferim, doar o să le facem să revină mai puternice înapoi, așa că dați-le spațiu. Da. Și timp și iată, eu uneori spun pacienților mei, iată, simți în momentul ăsta că, uite, vine peste tine, da, o emoție asta profundă, așa negativă, păi invit-o și spune-ți, ok, eu o să stau cu tine, hai să stăm împreună. Tu vorbești de copilul interior, dar eu o să vorbesc despre, da, anxietatea sau tristețea sau suferința. Hai să stăm împreună. Da. Hai să stăm împreună și să vedem și o să învățăm din asta sau ce o să-mi aduci. Ai spus chestia asta, pentru că într-adevăr e ca ceea ce putem noi să numim magie este că atunci când noi invităm, e ca, da, anxietatea asta sau când emoția asta care noi devine într-un fel conștient pentru noi, da, eu acum mă simt super tristă sau eu sunt foarte anxioasă sau eu mă simt singură. Din momentul în care, da, stăm la masă cu emoția asta, ea este mai puțin
de parcă ea se... O să ocupe mai puțin spațiu după. Pentru că cât mai mult o să evităm, simțim tot asta, cu atât mai mare o să devină. Și iată, tu îmi spuneai toate lucrurile care le-ai spus în momentele care, iată, în perioada aceea când eu am sărbătorit singură și a fost câțiva ani de foarte dificile și eu nu reușeam să văd. Eu nu reușeam să văd că, uite, gata, da, eu ating, cum tu spui, fundul și după asta o să mă ridic. Eu știam că eu ating fundul, dar eu nu vedeam cum eu o să mă ridic. Eu știam rațional că asta e o perioadă, că asta e o etapă, dar eu nu puteam să văd ce o să urmeze după. Eu nu reușeam nici de cum. Pentru mine era foarte dificil. Eu cred că în mine se activează ceea ce se activează de fiecare dată. Eu când da, faptul de a te vedea vulnerabil și de a te vedea da, într-o perioadă dificilă în viața ta, de obicei la mine ce se întâmplă, se activează modul meu un pic buldozer. Salvator. Nu neapărat buldozer. Nu, pentru mine era foarte important. Asta ajută, da? Când încercăm să fim pozitivi cu persoanele care au nevoie de ajutor și care sunt în suferință, este foarte important. Dar eu mă adresez acum persoanelor care trăiesc momente dificile și care ei nu reușesc să vadă lucrurile așa cum le vedem noi acum, de genul că, ok, mâine, da, o să fie mai bine sau o să urmeze o perioadă, n-are cum să fie mai rău de atât. În momentul de față, dacă tu simți că mai rău de atât nu poate să fie. Cred că cel mai important în momentele astea, așa o să-mi spui, dacă e de a spune, eu sunt aici. Adică să validezi suferința mea, da. Într-adevăr, să spui nu ești singur, chiar dacă... Sau nu nici măcar nu că nu ești singur, dar... Îmi dau seama cât e de dificil. Îmi dau seama cât e de greu, da? Și îmi dau seama că asta e foarte, foarte dificil și să nu punem presiune. Și asta era și ideea mea de episodul ăsta de astăzi, să nu ne punem presiune de a fi fericiți. În ajunul sărbătorilor, să nu ne punem presiune de a fi bucuroși, de a trăi emoțiile extraordinare care avem impresia că toată lumea în jurul nostru le trăiește. Da. Și să fim sinceri cu noi însuși și cu ceea ce noi simțim. Sau câteodată încă mai spun, uite, îmi dau seama că ceea ce am să-ți spun nu te ajută, dar tare aș fi vrut, adică îmi dau seama că ceea ce trăiești tu acum într-atât de dificil, încât tot optimismul meu nu o să... Sau chiar să spunem, mă simt neputincioasă față de tristețea pe care o trăiești. Adică îmi dau seama că nu pot să fac nimic. Și chestia asta e mai autentic decât de a spune... Ne facem un fel de reparație. Hai că amuși la sfârșit să ne apucăm de bășit. Dar uneori doar de a lua persoana în brațe. Fără să spunem mare treabă de asta, un alt sfat ar fi, da, să vă luați în brațe. Chiar și atunci când avem mari așteptări, da, să avem cadouri, să trăim momente fericite și dacă lucrurile nu se întâmplă așa cum am așteptat, să vorbim, să exprimăm ce am trăit și să ne luăm în brațe. Deseori avem impresia că persoanele de alături au nevoie de mult mai mult, dar de fapt nu. De fapt, de a lua persoana dragă în brațe, de a arăta, nu doar de a spune, da, de a exprima, iată că eu sunt alături de tine, tu poți să te adresezi dacă ai nevoie, doar de a fi prezent cu adevărat, iată cum putem să fim prezenți, de a suna pe cineva, da, puneți mâna pe telefon, sunați părinții, da, prietenii care credeți că trăiesc momente dificile, partenerii voștri, uitați-vă la ei cu ochi curioși. Cu ochi curioși și într-adevăr puneți-vă întrebarea, da, ce trăiește persoana de alături, ce simte, întrebați, dați-vă spațiu să spuneți toate lucrurile astea pentru că asta este foarte important. Mai important decât toate cadourile și decât toate bucatele care putem să le pregătim, da, și sarmalele și șubile și... Eu îți mulțumesc. Suntem departe. Da, noi să ne luăm în brațe după. Bun. Vă dorim sărbători fericite. Sau adică cum ar fi, da? Noi n-am vorbit despre am uitat despre asta, dar
Poate să facem story, o să adăugăm cumva despre toate presiunile care oamenii și le pun, știi, pentru anul viitor, da? Că trebuie să abez 20 de kg, trebuie să mă apuc de alergat, trebuie să citesc 100 de cărți, trebuie să fac nu știu ce. Natasha e mai expert ca mine la treaba asta. Cred că ți-ai făcut o listă de tot ce vrei să... Eu mă exersez, da. Minunat, bravo. Eu nu mi-am pus pe anul viitor, dar cred că e prima dată. să totuși elevă bună, pentru că eu nu pur și simplu am spus vreau asta, dar am spus adică cum mă simt eu dacă, sau e că am pus mult accent pe emoții. Pe emoții. Mă simt împlinită, mă simt liberă, mă simt fericită, adică în proiectele și în dorințele astea mele nu spun vreau să pierd 20 de kg. Să vândă atâția... Da, dar vreau să mă simt împlinită. Ok. Atunci cred că... Într-adevăr. Da, e un lucru bun. Nu vă puneți multă presiune, oameni buni. Profitați de deci trăim momentul prezent. Da, în aici acum. Cu persoanele dragi. Asta este cel mai important lucru care eu pot să-l doresc oricui. Drept. Bun, mersi. Și ne auzim și ne vedem la anul? Da. Așa. Secundă.